Salutare tuturor încă o dată. Azi, de fapt, ați văzut și ieri că am tot scris să întreb, să văd care este necesitatea voastră la moment și cu ce probleme vă confruntați voi. Poate că ar fi o temă care mi-ați dau voi cumva valabilă ca să fie interesantă și utilă pentru toți dintre voi și interesant că ceea ce mi-a scris și Aliona pe Telegram aici o coincid de fapt cu ceea ce planuiam și planificam eu ca să vorbesc despre perioada de transformare prin care trecem noi și cum are de fapt loc acest proces. Poate că nu o să fie nou pentru voi, dar faptul că o să mai ascultați dintr-un alt unghi sau din experiența mea sau din felul cum eu am văzut. Poate că o să aveți niște momente de aha-uri unde o să conștientizați anumite lucruri pentru voi. O să înțelegeți poate unele lucruri care până acum nu v-ați putut da seama de ele. Și n-am să o fac aici pe profesorul, am să încerc azi să vă povestesc istoria mea de transformare și acele stări care au fost la mine. Experiența mea este etapa în care eu am ales să las un job aparent destul de bun și aici puteți să înlocuiți jobul și cu relație și cu un om și absolut cu ce. Pentru că indiferent ce nu le ieși în viață, în urmă, ori job, ori nu știu, ori colaborare, ori persoană, ori relație, oricine ar fi, aceasta este de fapt o mică moarte a noastră și totodată o renaștere. Este un proces care, la drept vorbind, eu pot spun că cred că prima dată l-am trecut când m-am născut, dar atâta timp cât conștiința mea atunci nu era dezvoltată, nu pot spun care erau stările mele, dar se aseamnă foarte mult cu o naștere, cu această metaforă care o mai folosesc și alți oameni în experiența lor. Deci eu am activat 13 ani de zile într-un job dintr-o corporație. A fost un job în care am și avansat, am și ajuns în vârf de carieră și până a luat decizia de a pleca de acolo, gândul că nu sunt la locul unde trebuie să fiu a venit de fapt cu vreo 3 ani înainte. Și de fiecare dată când mergeam la serviciu și mă trezeam cumva dimineața, mă gândeam că nu sunt acolo unde trebuie să fiu. Și triggerul sau startul din care a fost, eu am conștientizat la un moment dat că felul în care eu mă comportam la serviciu și cum vorbeam la serviciu și felul în care eram acasă, felul cu care interacționam cu prietenii sau cu cei apropiați, de fiecare dată era diferit și eu nu înțelegeam necesitatea asta de a schimba rolul ăsta și se aplică absolut peste tot. Deci eu iarăși spun, pentru mine e exemplu de job, dar poate să fie înlocuit cu orice. Deci în momentul în care vă gândiți că poate nu sunteți lângă omul potrivit sau nu sunteți lângă persoanele sau lângă prietenile potrivite, așa să zicem, sau mediul în care ești, momentul în care ai senzația că trebuie să ieși din piele sau să faci ceva supranatural sau să mergi ceva contra ta ca să fii într-un fel anume, este un semn clar că lucrurile nu merg așa cum trebuie să meargă, dar cu ce am luptat eu cel mai mult a fost conștiința, cu mintea, cu acea parte a mea în care spunea că Laura, fii serioasă, că așa job nu o să mai găsești unde ești tu, ai careva probleme de rezolvat și
ca să faci schimbarea asta trebuie să aștepți să-ți găsești poate alt job și credeți-mă că am încercat în acești 3 ani să găsesc alt job și nu l-am găsit. Acum știu de ce nu l-am găsit. Pentru că, de fapt, îl căutam acolo nu unde trebuie, pentru că eu îl căutam fix același tip de job, doar că în altă companie. Și era clar că problema nu era însăși în companie. Problema nu era în compania în care lucram eu. Problema era în mine. Deci, indiferent chiar dacă eu își mergeam în altă parte, chiar dacă primeam același job în altă parte, eu cred că aduceam același, nu cred că, dar cu siguranță aduceam același scenariu. Lucrurile erau să se întâmple exact așa ca în compania în care eram eu. Și problema sau declanșatorul sau schema care nu funcționa era de fapt în capul meu. Și vreau să vă spun că în momentul când vă străfulgeră gândul de a face o schimbare, să știți că de acolo începe startul. Deja trebuie să aveți capacitatea de a înțelege și de a simți momentul când să plecați de acolo. Pentru că lucrurile se întâmplă înainte de a le verbaliza noi. Deci, momentul când noi începem a trăi că deja nu mai putem, el undeva în spate cu mult timp decis că asta o să se întâmple și noi nu putem merge contra nașterii, așa să zici. Și trebuie să fim cumva pregătiți de această schimbare. Fericirea mea a fost că eu, într-adevăr, credeam că eu cumva sunt pregătit, moral vorbind, să merg mai departe și am luat acea decizie la un moment dat și eu m-am concediat de acolo și credeam că cel mai greu a trecut. Și posibil că da, asta e prima etapă cea mai grea de desprindere, pentru că de cele mai des ori noi alegem să punem în acel job, în acea relație, în acel om, pe altcineva decât acel om. Deci eu la rândul meu am analizat foarte mult acest pas al meu și eu am înțeles că de fapt eu am înlocuit în acest job poziția mamei mele. Eu am căutat în acest job ca eu să fiu văzută și să fiu apreciată cum aș fi vrut să mă vadă pe mine maică-mea. Chestia că jobul nu e decât job și niciun om din lumea asta nu poate înlocui pe mama sau pe tata. Și dacă nu realizați acest moment acum, puneți-vă această întrebare ca să înțelegeți de fapt ce rol a avut acel job sau acel om la voi pentru care atât de greu v-a fost să vă desprindeți. Pentru că pentru mine, eu acum înțeleg de ce a durat peste 3 ani de zile ca eu să iau această decizie, dar e un moment care foarte mult eliberează. Conștient nu pot să dau explicații și capul meu cumva, cu siguranță mulți din voi ați simțit că parcă stă cineva acolo în cap și zice: Laura, unde te-ai pornit? Noi am să murim, gata, tu te-ai dus de aici, gata, noi nu avem soluție. Și pur și simplu respirați, ajungem și la acel capitol și vreau să vă zic că faptul că alegeți să faceți acea schimbare și faceți primul pas spre asta și în cazul meu cum a fost acea cerere de concediere, este abia primul pas. Asta nu înseamnă că imediat după asta lucrurile o să se așeze pentru voi. Sau poate să însemne. Dar cu cât mai mult o să fie percepția voastră cumva ca plan pentru viitor, cu cât mai tare o să credeți că asta o să se întâmple peste o săptămână, peste o lună și așa mai departe, lucrurile nu o să se întâmple. Asta se numește rezistență și nevoia voastră de control. Sau, vorbind mai simplu, e nevoia noastră sau nu nevoia noastră, sau plăcerea noastră de a juca rolul lui Dumnezeu. Adică noi să facem niște planuri și știm precis că ele o să fie exact așa cum noi ne le facem și ajungem la momentul
peste o săptămână, peste o lună în care am zis că o să se întâmple și ele nu se întâmplă și noi nu avem decât să ne dezamăgim. Deci, odată ce a fost luat decizia, când se întâmplă acea schimbare spre binele nostru, ea se întâmplă în fiecare zi pentru noi, dar cu cât mai mult încercăm să ținem controlul, cu atât mai greu ea să se întâmple. Asta e una ce am conștientizat eu. A doua este de fapt că după ce iei această decizie, începe a face acea transformare în tine. Toată atenția, dar absolut toată atenția este în tine. Deci ceea ce ai făcut până acum e exact ca un copil mic. Înveți a merge de la început. Și caz nu-ți reușește din prima, iar te scoli, te scuturi, mai plângi, mai nu știu ce mai faci acolo. Te scoli și faci pași mici. Nu-i ușor, dar e una dintre șansele în care noi putem să construim o realitate a noastră matură. Pentru că tot ceea ce a fost până la acest pas a fost, de fapt, momentul în care tu ai ales să dai responsabilitatea ta în mâinile lui altcuiva. Tu ai ales să dai responsabilitatea, în cazul meu, jobului și eu am depins tot acest timp de job. Cum o să se întâmple, de șef, de cine era acolo, de companie. Deci eu pur și simplu am luat responsabilitatea mea și am pus-o în mână la acel job. Și normal că orice sistem o să-și ia plus valoare lui și eu am să ies din ecuație. Exact așa și într-o relație. Dacă ești într-o situație în care crezi că starea ta de bine depinde de copilul tău sau depinde de soțul tău sau de partenerul tău, nu este așa. Lucrurile o să se întâmple exact că acești oameni, nu special, dar inconștient, ele o să te facă cumva ca tu să te dezamăgești în ei sau tu, de fapt, nu e vorba să te dezamăgești în ei. Dar ei arată, de fapt, că toată atenția și unicul om important pentru tine în lumea asta ești tu unicul. E greu, cineva ar spune că e egoist, dar asta este maturitate. Este un lucru în care pur și simplu primii pași, ceea ce am înțeles, ca să înțelegeți, etapa după ce eu am luat decizia asta de a mă concedea și însăși concedierea, deci eu cred că până în luna, nu cred că, dar cu siguranță, până în luna august, eu tot mă amăgeam că schimbarea o să fie peste o săptămână, peste o lună și așa mai departe. Deci, într-atât de mare rezistență și nevoie de control, încât eu cu mâna mea, și îmi asum aici toată responsabilitatea și conștiința de acum, că eu cu mâna mea am încercat, cu tot din adinsul, să mă țin de acel trecut. Nu că aș fi vrut să mă întorc, dar am fost în scenariile și acum cu siguranță, dacă treceți, dacă sunteți aici cu mine, cu siguranță fiecare treceți prin transformarea voastră. În toată această perioadă, eu am încercat să schimb trecutul. Cum? Ajungeam înapoi în imaginile în care eram eu în acel job și eu mă gândeam ce puteam eu să fac ca să evit această criză. Deci, efectiv, dacă vă prindeți la așa gând, ieșiți de acolo. Nu pot schimba nimic. Și să nu credeți că sunteți atât de mari și atât de puternici încât să evitați niște lucruri care sunt de neevitat. Asta este creșterea normală. Creșterea care trebuie să aibă loc. Ce s-a întâmplat cu mine în luna august? La jumătate de luna august, da, important în toate aceste transformări și eu în toată perioada asta, dar mai ales la etapa până a lua acea decizie, eu am avut marele noroc să fiu susținută de 3 oameni, cărora cred că le-am mulțumit și nu am să pierd ocazia să le mulțumesc de fiecare dată. Este fratele meu, cu care ne-am apropiat exact în această perioadă
Și sunt două prieteni de-ale mele, două Natasha, așa s-au primit, cu care am mers prin întuneric, de mână, cu toți. Erau unicele persoane în care îmi spuneau de fiecare dată nu da înapoi. Și e complicat în această perioadă că mulți din apropiați nu te înțeleg. Și îți schimbă total toți oamenii de pe împrejur. În toată această perioadă tu te înveți să fii mama ta. Cine a fost cu mine, practic cu mine, cine a făcut consultație, știe ce înseamnă asta. De a lucra cu copilul interior. De a-ți spune de fiecare dată că tu ești cu tine și asta foarte mult contează. Și revenim acum în luna august să vă spun ce s-a întâmplat. De fapt, a fost fratele meu acasă și vorbind cu el, el mi-a sugerat, am mai vorbit, am avut niște discuții de suflet și noi am vorbit foarte mult pe tema ego-ului. Și că, de fapt, e o temă care contează foarte mult în această dezvoltare și în această creștere, așa să zicem noi, a conștiinței. Când vorbesc de conștiință, nu vorbesc de minte. Uneori cititul mult de cărți generează tare multe gânduri care nu trebuiesc. Și în momentul când mergi în trecut și încerci să schimbi cumva scenariul, ce pași ai fi putut face ca să eviți, asta e exact ego-ul care nu vrea să accepte această transformare. Din luna august eu am început să fac niște cercetări de sine, într-un fel, în care eu am încercat să observ ego-ul. Și citind și o carte la această temă, primul exercițiu, și aici vă rog să mă ascultați și să încercați să vă regăsiți pe voi, este să urmăriți ego-ul după următoarea structură. Deci el se manifestă, formele lui ca ego se manifestă în momentul în care tu folosești noțiunea de mie sau mie nu putea așa ceva să mi se întâmple sau mine, de ce tot asta s-a întâmplat cu mine, întrebare, da, deseori. Mai mult decât vreau, da, adică să vrei mai mult. Am o stare, dar nu mi-ajunge, parcă vreau ceva, dar nu știu ce. Momentul ăsta. Am nevoie de oameni, am nevoie de energie, am nevoie de bani, de atenție și așa mai departe. Trebuie să am momentul în care trebuie să am 20 de universități, 4 diplome și încă nu știu și că eu nu știu unde să ajung. Chestiile astea de mai mult, mai mult, mai mult, mai mult, nu sunt îndeajuns sau nu e îndeajuns. Nu sunt de ajuns bani, nu sunt de ajuns cunoștințe, nu sunt de ajuns sabotarea asta sau momentul ăsta în care tu te prinzi că nu poți face un pas, că ceva nu-ți ajunge. Asta îți pune ego-ul din cauza că ego-ul niciodată nu știe ce o să fie mai departe. El încearcă de fiecare dată să te țină într-o stagnare în care să zică, Laurica, hai să stăm aici pe loc, noi știm cum e glod, o leac pute, dar e de-a nostru și noi știm, da? Adică structurile astea în care ele ne spun clar că este rezistența ego-ului. Ceea ce vreau să vă spun eu este că noi suntem, de fapt, mult mai mult decât aceste forme. Și pentru a face cunoștință, de fapt, cu corpul vostru interior sau cu acea parte din voi care eu am cunoscut-o tot în acel moment când am luat decizia, doar că nu aveam ochii să o văd, era acea voce interioară în care îmi spunea că Laura, e timpul, ieși, cale de întoarcere nu există. Chiar dacă creierul încerca cumva, toți aveți denumire, precis că i-ați spus, piticul sau a meu are nume,
vorbind de acest ego, care permanent mi-aruncă istorii din trecut sau careva frici din viitor, că dacă nu ceva să se întâmple. Deci aceste structuri, efectiv, sunt structurile care nu țin de voi interior. Deci, vocile din capul vostru sau gândurile din capul vostru nu sunteți voi. Eu despre asta vreau să vă spun, de fapt. Și încercați să faceți cunoștință cu corpul vostru interior. Eu sună niște denumiri din astea super luminate, parcă, dar sunt niște exerciții primare de bază cu care poți să faci cunoștință cu tine, acea ființă pe care tu te cauți și încerci să înțelegi cine ești. Încercați să vă simțiți mâna. Pur și simplu toată atenția să fie în mână. Și capul vostru sau ego-ul vostru spune că nu sunt nimic. Sau ai ceva mai interesant să-mi dai. Inspirați, expirați și toată atenția în acea mână. Simțiți cum se mișcă un mușchi, simțiți pulsația din mână, simțiți fiecare furnicătură care apare. O să simțiți cu siguranță. Cine a lucrat cu mine știe, toată atenția este în corp. Doar așa se lucrează cu subconștientul. Și subconștientul este, de fapt, acea zonă a ființei tale care nu s-a născut și nu a murit niciodată. Eu, tot ceea ce am făcut din august până acum, am încercat să fac această delimitare între gândurile care mi le aruncă ego-ul și în ceea ce sunt eu de fapt. Pentru că când el îmi spune că dar nouă nu ne ajunge bani, dar nouă nu ne ajunge, nu știu, atenție. Și eu stau așa și mă gândesc că dar care atenție eu sunt cu mine, pe loc, normală, sănătoasă, mai am soț, copil. În cazul vostru, cu siguranță o să găsească prieteni sau altceva, dar în primul rând vă aveți pe voi sănătoși, cu mâini, cu picioare, cu cap. Despre care atenție? Nu ajung bani. Bani pentru ce? De câte ori v-ați trezit că cumpărați lucruri care nu le-ați purtat sau nu le-ați utilizat niciodată? Dar așa v-ați gândit că dacă ați le cumpărați, ați vă schimbi viața peste 2 secunde. Exact ceea ce încearcă ego-ul nostru să ne arunce. Și săptămâna trecută am lăsat aici pe canal o meditație cu corpul durerii. Și acest corp durerii pe care îl avem fiecare din noi este un corp energetic, așa să zicem noi, pe care noi îl moștenim de la strămoșii noștri, îl mai acumulăm noi din experiența din viața aceasta și îl mai avem încă și din viețile trecute pentru cei care cred în reîncarnare, pentru cine nu, rezumați-vă la strămoș și la experiența de aici. Și dacă o să observați, în acea practică este foarte multă conectare cu corpul, este foarte multă detașare. Și cu siguranță cine l-a făcut a simțit acele furnicături sau părți de eliberare. Pentru că acest corp durerii, fix ca și ego-ul, se hrănește cu energie negativă. Eu am să mai revin în următoarele live-uri când o să fie cu mai multe detalii despre acest corp interior și despre acest corp durerii, cum funcționează între el. Dar eu vreau să vă spun că practic tot în lumea asta acum este structurat pentru a vă afecta corpul vostru durere. Toate reclamele care sunt făcute arată lupte cu kilograme în plus, arată lupte cu boli, arată
știrile, apropo, arată doar știri negative, știri de violență, în care tu pur și simplu asculți jumătate de oră știrile, gen să fiu la curent cu tot ce se întâmplă în lume, tu ești stors de energie când ești de acolo. Jumătate de oră te-ai uitat la televizor și mă doare capul, dar nu înțeleg de la ce. Urmăriți oamenii cu care interacționați. Cu siguranță aveți oameni lângă care stați și simțiți un val de energie în care aș răsturna munții? Sau sunt niște oameni cu care nici nu ai dovedit două cuvinte să le schimbi și tu ești epuizat. Exercițiul de care vorbeam eu pentru a lăsa tot, pentru nu a lupta cu trecutul, ceea ce am făcut și eu este că eu v-aș sugera, dacă aveți o situație concretă care vă macină destul de mult, cum de exemplu a fost a mea, eu am scris scrisori. Nu știu dacă ați practicat vreodată, dar luați-vă într-o zi câteva minute libere, într-un loc destul de calm. Aprindeți-vă o lumânare, luați-vă o foaie de A4, un pix și scrieți. Dragul meu, job sau partener sau ce a fost acolo, tu ești parte din trecutul meu. Eu accept că asta s-a întâmplat cu mine. Eu am trăit așa și așa și așa emoții acolo, dar sunt gata să mă despart de ele. Și dați-vă voi, scurgă toate emoțiile care le aveți acolo. Efectiv scurgă, nu puneți cu căciulițe, virgulițe și nu știu ce, scurgă. Voi o să observați că începutul scrisorii voastre și cu mijlocul scrisorii voastre, scrisul va fi diferit. Deci atunci subconștientul o scurgă absolut tot din el. Scrieți-vă scrisori. Dacă aveți o emoție din trecut care vă macină și nu puteți scăpa de ea, scrieți scrisori. Sincer, funcționează. Și pe parcursul zilei, când simțiți că vă trage gândul în trecut, vă apucați de spate și vă duceți în prezent. Ați băut apă, ați sărit de 2-3 ori în plus și reveniți aici și acum. Urmăriți și nu lăsați mintea să se ducă. Credeți-mă, acesta este un exercițiu exact ca și sportul. Îl faci de 2-3 ori și rezistența lui scade. Deci nu apare triggerul ăsta. Și dacă apare, în urma unui contact cu un om sau ascultând anumite lucruri, dați-vă voi pur și simplu și interesant, asta se întâmplă cu mine. Dar oare de ce? Ce am aici eu încă de consumat, de acceptat, de văzut? Ultima perioadă, oamenii care vin la consultații îmi spun de multe ori că ei nu înțeleg de ce oamenii din jurul lor așa se comportă cu dânsii. Deci, efectiv, dați-vă voie să vă uitați la oamenii din jurul vostru care vă triggeruiesc cu ochii unui vultur, cu ochii în care să înțelegeți ce mi-arată omul ăsta. Nu sunt oameni întâmplători în viața noastră. Dați-vă voie să vă uitați la viața asta ca un joc. Nu luați atât din serios. Nimeni nu este aici ca să-ți facă ție bine sau rău. Toți sunt ca să supraviețuiască. Tu alegi cum reacționezi la acel om. Și dacă până acum aveai un trigger în care să nu-l văd, să nu vorbesc, acum pur și simplu îl las deodată și vezi, dar oare ce o să se întâmple? Mental, du-te în gândul mental, gândindu-te în subconștient, du-te imaginar acolo în poziția aceea și vezi oare ce o să se întâmple până la urmă. Trăiește emoția aceea până la urmă. Eu de multe ori să ajunge până la rușine și după rușine este moarte. Permiteți-vă să trăiți starea aceea în care eu mor și după asta să vedeți că se eliberează.
este un moment de ușurință în care tu ai senzația că ai deschis capacul la o comoară, pentru că ai stat și ai văzut-o acolo. Și tu ai scos capacul și ăla și de acolo așa energie, te duci înapoi. Și ești în starea asta, dar și asta s-a putut, asta chiar se poate în viața reală. Minunile se întâmplă atunci când voi vreți să le vedeți ca ele să se întâmple. Cam asta a fost despre ceea ce am vrut să vă spun. Și acum sunt gata să vă ascult experiențele și problemele care voi vă confruntați, să vedem cum se manifestă ele la voi. Și dacă sunteți deschiși, am putea să vedem poate care sunt subînțelesurile. Și spuneți-mi cum a fost informația asta pentru voi. Salut, salut. Încep eu? Mă prezint, sunt Maria. Da. Uite, atât de mult m-am regăsit în ce și ai spus tu, cu jobul. Cu jobul asta e și la mine că vreau să-l lăs. Tot așa la mână și eu. Dar știu că gata, e aici. Tot așa spun, când nu ne ajung bani, ca să plec în altă țară, că în genere vreau să plec cu totul din Olanda. Am hotărât să plec în Irlanda. Asta când eu, 2 ani în urmă, când am venit în Olanda, de fapt, eu vroiam să plec în Irlanda. Dar mă rog, acolo sunt câteva schimbări au fost și am venit aici. Deja tot era, totul, și jobul, și chiria, de acolo nu avem chirie. Și simt că, da, am crescut. Timp de 2 ani am crescut. Am fost, pentru mine asta a fost o schimbare totală, un nou țară, un nou job, oameni noi, colectiv mare, în care eu niciodată n-am lucrat în așa colectiv, o companie foarte, foarte mare. În genere, jobul total diferit și am lucrat eu până atunci, dar m-am profilat foarte bine și acum tot mai departe văd că e creștere mai mare, dar nu e locul meu. Mă duc, mă trag de gât, mă duc acum. Așa e. Maria, răspunde-mi repede acum. Ce ai tu de câștigat că nu te duci din jobul ăsta? Ce ai tu de câștigat că nu vrei să ieși din jobul ăsta? Prima ce-ți vine acum. Nu am nici de câștigat. Asta e mintea, e că te ego, bună ziua, el te ține în siguranță. Aha. Poți să-l vezi, poți să-i dai un nume și spune eu te văd, ți-i frică. Eu știu, știi cum e numele la ego-ul meu? Pizdețul. Așa i-am zis Eu e Valera. A meu e Valera. Eu am senzația că cineva, eu mă bucur de comunitatea noastră de pe Telegram, sincer să spun, pentru că e destul de filtrată și oamenii cumva s-au primit așa să vină cei care aud și înțeleg despre ceea ce vorbesc, pentru că dacă cineva din extern ne-ar asculta, zice că e casă de nebuni aici, dar real, dacă îți dai voie să faci delimitarea asta, tu poți să te vezi pe tine în realitate cum ești. Sau să leși pe pizdețul tău sau Valera meu să-ți conducă viața în alt pizdețuri și Valerii. Ce ai de câștigat să nu ieși din jobul ăsta? Prima ce-ți vine acum. Ui, libertate. Eu acum am înțeles, libertate. Și eu o să fiu, eu am să fac și vreau eu. Nimeni n-a să mă conducă și eu mă maturizez. La asta și om matur, să ies de copilăria mea, ca să mă duc Înțeles de ce nu legi jobul ăsta? Pentru că tu ești să simți copil. Ți-e frică să te duci în maturitate. Da. Da. E despre asta și iarăși, nașterea se întâmplă când are de s-a întâmplat.
faptul că tu ai să întinzi, știi cum, ca o naștere normală. Tu nu poți să ții copilul și în tine 10 luni. 9 luni să fie. Cât e asta, exact cum spunea și în cursul doamnei, cât e asta nu știm precis. Dar ea are loc să se întâmple. Și cu cât mai mult o amâni, cu atât mai tare pizdețul mai mare. Doare, mai tare, rupi din carne. Asta nu înseamnă că un apă și ne-a luat și ne-a dus, dar asta nu înseamnă să crezi că mai stau o leacă și să întreacă. Asta nu trece. Asta nu trece. Vor să nu primească, știi cum la politicienii noștri în mijlocul iernii spun că iarna ne-a luat prin surprindere. E foarte bine că tu mergi spre schimbarea asta. Și să nu se întâmplă un moment ceva și să zici că m-a luat prin surprindere. Cum te-a luat prin surprindere dacă tu știi de schimbarea asta, dar de câți ani tu te pornești de acolo? Ui, de mult. Apiacă. De acolo. Uh-huh. Asta nu e amuia care... Eu știu. Irlanda, Olanda, nu știu ce e acolo. Asta încă e de mult timp. Da, încă da. nu e din copilărașul ăla meu care... Da. Asta e de mult. Nu vreau filmatură, nu... Frică, nu că nu vrei. Pur și simplu subconștientul tău încă... Iarăși, tu n-ai făcut încă delimitarea asta de ego. Până acum încă l-ai crezut pe pizdețul tău din cap. Da. În momentul în care tu ai poți să vezi delimitarea asta, în care tu te auzi în gândurile tale ca să spui că tu nu ai suficienți bani, că tu ești în momentul potrivit pentru noi, pentru mine, pentru tine și așa mai departe. Și la un moment dat când ai să zici că stai, dragul, tu pe mine mă duci în istorii pe viitor care nici tu, nici eu nu știu unde e asta. Dar eu la moment azi pot să fac asta, e că eu pot să-mi iau, de exemplu, 10% din venit să-l dau într-o parte, că eu știu, că e ca când eu o să ajung la suma asta, da. sau poate în direcția asta, eu am să fac primul pas. Și gata. E că asta se numește maturitate. Când tu îți faci o strategie, îți iei un procent anumit și îl pui și îl investești în partea și unde tu ai de gând să te duci și tu faci pasul și ala. Dar nu stai și asculți drugul ăsta din cap, că el ți spune că încă nu e momentul, noi încă nu câștigăm cât trebuie. Da, că acolo nu știu ce se întâmplă. E că filmele astea din viitor, că frișile astea de acolo, exact pentru așa ca tu să renunți la tine, la starea ta, eu cu mine. Și în momentul în care tu zici, Maria, eu înțeleg că ți-e frică. Hai, vină și să scriu o scrisoare. Și tu și scrii o scrisoare. Și vezi și să găsești o scrisoare și e. Pe urmă, după ce o scrii, o iei și o citești. Crede-mă că îți găsești acolo niște lucruri în care să zici că capeți, nici nu știu asta despre mine. E cam așa ceva. Da, tu acum ne-ai zis de plan ca să pun bani deoparte, dar când ai început tu a vorbi, eu am scris două puncte din plan, că eu deja m-am gândit la asta, să pun banii deoparte, da. Eu deja ne-am pus 2 puncte, ce să fac? Doamne, eu o să ieși ca să-l sparg, exact acolo cum l-o sparg cineva și pentru mine, să ieși și eu pentru asta că să-l sparg la voi. Pentru că, iarăși, la noi, la toți, ca frica asta, eu am spus că sunt două nașteri. Nașterea propriu-zisă atunci când noi nu știm ce s-a întâmplat. Și noi am trăit în poziție de copil până nu crapa, este și până tu nu faci decizia asta. Deci, practic, de la 35 până la 45 de ani undeva încoace și este o situație în care e pur și simplu crapă. Și tu vrei, nu vrei, ești pus în situația în care să înveți să te maturizezi. Și dacă tu te opui fluxului, tu stai încă în poziția și de copil, e jeli pentru că se apucă probleme somatice, se apucă în primul rând corpul și de bănuit, apar durerile de cap, migrene și tu nu poți să o scoți la capăt. Crede-mă că mai degrabă le ieși un job decât înșechea repara în sănătate. La mine aici au fost semnul de la univers, de la o natașă din asta care ne-a adus-o Dumnezeu în viața mea și ne-a spus că eu înainte de a scrie cererea asta de concediere, el mi-a spus că de fapt
are să facă o consultație la Institutul Oncologic la Chișinău pentru că era cu o problemă de sân și eu am înțeles atunci la mine în cap că dacă eu nu iau decizia asta, eu precis că dezvolt o boală de asta nenormală. Și eu am început, eu am dat start din ziua aceea. Din fericire, Natasha mi-e sănătoasă. Și din fericire și eu am făcut această alegere. Maria, îți mulțumesc tare mult că ai participat azi în live-ul ăsta și mulțumesc pentru experiența și deschiderea ta. Doamne ajută! Și spor la maturizare! Mulțumesc mult, slavă Domnului! Mulțumesc foarte mult! Uite, am simțit să ies. Data trecută tare mult. Nu știu ce... Da, mulțumesc foarte mult! Cu mare drag, cu mare drag! Da, Leonușca. Aleona, ești cu mâna în sus? Și poți să vorbești, dacă vrei. Dacă Aleona nu vrea, puteți să vorbiți oricare voi și să-mi spuneți voi cum treceți prin etapele voastre de transformare. Pot să vorbesc eu? Da? Ok. Am stat că sunt... mi-am pornit două dată. Bună seara la toți! Bună seara, Laura! Mulțumesc pentru live. Eu, ca tare, de azi dimineață, când m-am trezit, văzusem ieri mesajul și zicem că eu azi n-am să am timp la ora 6, mă rog, dacă noi suntem cu o oră urmă. Dar așa au făcut, cred că, universul totuși să deschidă și să ascult. Și acum, după ce am ascultat pe tine, și parcă suntem în aceeași încălțăminte, poate în de culoare, și am ascultat-o și pe doamna domnișoara dinainte și mi-a venit în cap că noi suntem parcă tot una, dar tot și o leacă diferiți. Și am de vreo două săptămâni am mine așa e o stare interioară că știi că eu tot mă străg de lucruri la care sunt și când stă în gât și tot parcă zic că hai că... Dar eu ne-am dat odată limită că până la 40 de ani mei să ies din fabrica în care lucrez, că încet încep a construi, spunem, și îmi place mie. La mine să mai reîntorc vechile credințe și cum mă mai sabotez eu din toate punctele de vedere, dar din toate punctele de vedere asta e lucru și bani. Parcă am venit și am ieșit la lucru tot așa, te duci, parcă după Sfântul și Duminică zici, hai că eu azi am așa o dispoziție mai faină, dar intrând acolo, parcă tot e împotriva ta. Și nu vorbesc de oamenii care sunt împrejur, dar însă și atmosfera și să zic eu cum te privesc ca cei care sunt mai de sus, responsabili, care ia și tot așa mai departe. Îți dai seama că nu ești valorificat, toate că tu dai de la tine foarte mult. Și tot încerc să mă readuc în prezent, hai să spun așa, cu inspiră și expiră. Și mi spun tot eu, Alina, ești din zidurile în care stai. Alina, cine nu te-a apreciat pe tine când erai mic? Cine nu m-a apreciat? Cine nu te-a văzut eforturile tale când erai mic? Cine nu ți le-a văzut? Mama. E tot timpul mă compara pe mine cu alții. Am fost felicit că tu pe mama ai înlocuit-o în jobul în care tu ești acum. Și tu te uiți ca la mama, la șefii tăi. Tu aștepți ca ei pe tine să te aprecieze așa cum nu te-a apreciat mama. Dacă tu te trezești la momentul în care să te uiți la jobul ăsta ca la un job obișnuit, ca la ceva care poți să găsești în orice moment în altă parte, sau să nu cauți acolo emoții de dragoste
și de netezire. În momentul în care te vezi și îți pare că șefii tăi cumva se comportă nu cum trebuie cu tine, întoarce-te la Lina și ei din copilărie și spune eu să aici cu tine și ești netezești acolo. Spune eu te văd, pentru asta e de ajuns, că eu te văd, noi suntem amul la lucru. Fă separarea asta, pentru că interesant că și tu și șefii vezi, știi cum, ca niște autorități de sus, exact ca din poziții de copil, când părinții sunt mai mari și știu mai bine cum îi înțelegi cum? Când ești din poziții de maturitate, tu știi job-ul, te duci, ți-ai făcut ce ai de făcut și asta e toată treaba. Fără multe emoții acolo. Dar tu aștepți să vii de acolo dragostea de mamă, înțelegi? De atâta tu și nu te poți despărți. Tu aștepți când e pe tine odată o să te vadă și o să te aprecieze. Cum nu te-a văzut mama ta. Exact, eu îți spun amul din poziția mea exact unde am fost eu. Eu așa am așteptat că acolo îți vii cineva și să mă netezească pe cap și a zic, Laurica, malădeț, cum ți-a venit asta în cap și alții că nu au văzut? N-ați fi asta. N-ați fi asta pentru că tu te uiți acolo la dânsi ca la părinți, ca la Dumnezei. Așa e pur și simplu un job care în orice moment poți să te schimbi și te duci în altă parte și spui, dar de fapt eu aici sunt principală, eu am venit aici să lucrez pentru voi. Eu fac bani numai. E cam eu îmi dau seama că după, făcând lucruri care faci, câteodată aștepți și tu și ori lăudat, ori să spună, da, că ai făcut ciotca. Spuneți tu ție atunci. Spuneți ție atunci așa. Eu am uneori momentul ăsta și îmi spun, Laurica, ești malădeață de data asta. E că aici în momentul ăsta spun, Alina, eu te văd. Chiar ești bravo. E că asta lucru n-am făcut-o niciodată. Fă-o, pentru că acolo tu te uiți la mama. Corect. Adică aici... E că m-am primit o palmă pe față. Cum să spune. Felicitări. Chiar mulțumesc. Felicitări, urmărește. Și să vezi că șefii o schimbi atitudinea față de tine. Ok. Da. Eu vă mulțumesc mult și succes. Eu îți mulțumesc. Ciao. Pa, pa. Monica, tu erai sau cine mai vrea să spui ceva? Vreau să-ți mulțumesc, bună seara în primul rând tuturor. Eu sunt foarte bucuroasă că sunt alături de voi în comunitatea asta care, practic chiar dacă suntem în țări vecine, problemele sunt foarte asemănătoare, adică nu e nicio diferență, să zic așa. Ba din contră, eu văd oamenii din Republica Moldova bravo, adică foarte serios. Nu știu dacă ați auzit asta sau nu, dar eu mă uit cu admirație la voi, din multe puncte de vedere. Și cum am observat în podcasturile pe care le ascult, că ascult oameni din Republica Moldova, ne admiră pe noi românii și mă întreb oare de ce? Că, nu, noi avem multe hipe, vă vedeți? Oglinzile din ce perspective ne vedem. Eu am văzut ego că intră imediat pe pilot automat, foarte repede intră. E atât de subtil și atât de... chiar dacă îl observ, prima dată vine într-un alt mod mai subtil la mine. Asta am observat. Ești în vâltoarea muncii, trebuie să muncești, că trebuie să faci niște bani ca să trăiești, indiferent cum privim facturile, vin și trebuie să plătite. Și mi se pare foarte greu să stai în chestia asta și să te transformi. Eu am stat odată în viața mea într-o chestie ca asta, a durut al dracului de rău, foarte rău a durut, dar am ieșit din treaba aia, am ieșit. Acum e zona asta așa călduță, care nu e nici foarte nasoală, nu e nici foarte bună, e călduță, vreau să ies, dar... Știi? Și face foarte mult sens ce ai spus tu în seara asta și ce au vorbit fetele, doamnele dinaintea mea. Foarte mult sens face. Foarte mult sens. Și pe mine m-a ajutat. Eu mi-am notat și acum
Vedem ce este. Eu, Am început cu scrisori. Am început cu o scrisoare, să știi. e bun, Am e făcut cu o foarte bine. scrisoare. Și am avut un Scrisoarele aha, am fac, avut o foarte bine fac. Pentru că eu nu-mi imaginam că în capul meu, eu mi-am făcut despre prietenie un ideal așa, adică în capul meu exista un ideal. Și când mă împrieteneam, eu mă duceam acolo cu trup și suflet, cu tot ce se poate oferi într-o prietenie. Nu treceam prin etape. Și mi-am dat seama că eu practic nu am stat niciodată umăr la umăr și să văd, măi, e lângă mine, nu e lângă mine, sunt înainte, sunt în urmă, unde sunt în prietenia asta? Și asta a făcut printr-o scrisoare sensul ăsta. Deci nu... O de prietenii. Cărțile spun că ego-ul se începe dezvolta de la 6 ani. Deci, de la 6 ani, ego-ul nostru e gata format. Și de acolo el începe a aduna. Și iarăși revin la perioada asta, ținând cont că el de la 6 ani deja e format, ce e vârsta de copil, și el crește, tu pur și simplu dezvolți ego-ul acela de la 6 ani pe parcursul vieții tale până nu crapă nu știu, o schimbare de job sau un divorț sau mai știu eu care ce problemă pe acolo îți apare. Iarăși e vorba de conceptele astea. Eu tare sper noi să ajungem la un moment dat, fetelor, dar eu nu ca din poziție de Dumnezeu, dar timpul își face ale lui. Și așa ajungem la un moment dat, o să ascultăm video-ul ăsta de vreun an undeva și voi să vă ascultați și să zici, dar cum putem să gândesc eu atât de copilăresc? Pur și simplu nouă lucrurile acum atât departe complicate, dar ele de fapt atât de simple din momentul în care tu pur și simplu le leși. E momentul de predare. Eu nu știu ce o să se întâmple, eu mă predau, eu până aici. Că momentul ăsta în care tu nu mai încerci să deții controlul și tu nu mai încerci să schimbi ceva. Și apropo, ego-ul face diferențele de naționalități, limbi, rasă și așa mai departe. Ideea noastră ca ființe, noi suntem pur și simplu ființe venite în această viață sub formă de om și ne trăim o anumită experiență. Și nu contează că ești tu din Moldova, că ești din România, că vorbești o limbă sau alta. Apropo, politica, manipulările și toate restul îs apăsate pe ego. De asta dacă vrei să ridici o problemă sau să iei mai mulți, că suntem în zona de la noi Moldova de grabă să alegerile, apeși pe credință sau pe limbă, pe istorie. Deci sunt niște lucruri care nu au sens, efectiv nu au sens. Și toate războaiele și toate conflictele au fost făcute din ego. Undeva s-a socotit mai cumva, când de fapt noi suntem din același aluat. Cam așa o istorie am simțit să o spun aici. Foarte frumos. Cam e despre asta. Nu-i nimeni mai deștept ca tine. Nu-i nimeni mai prost ca tine. Fiecare suntem aici ca să avem grijă de noi, dar ego-ul are tendința permanent să uite să te compare cu altcineva. Nu faceți asta. Nu în pot. Voi din din mașină suntem făcuți diferiți. În momentul în care ai trecut peste transformare și ai ajuns în stadiul în care ești la moment, cum te privești tu pe tine acum? Cum ești tu față de tine raportată? Îți place mai mult de tine? Ești mai... vine îndrăgostită de tine? Adică ești... Eu am sentimentul ăsta când lucrez cu mine, de exemplu, și descoper despre inclusiv că e de bine sau de mai puțin bine, începe să-mi placă de mine. Bă, ok, știu că chestia aia dacă o fac, dacă îmi vine și e urât, trebuie să mă opresc pentru că eu știu că reacționez în felul ăla. Și atunci mai bine mă opresc. Și eram curioasă, tu cum te vezi acum?
Metaforic vorbind, până a lua această decizie, eu m-am simțit binișor pe un scaun, așa bine, cu 4 picioare. Și când am luat decizia, am simțit cum mie mi se rupe câte un picior de la scaun. La un moment dat, eu ne-am dat seama că eu pot stau foarte bine în picioare. Eu n-am nevoie de scaun. E starea în care tu descoperi în tine, poți să-ți simți corpul. Pentru mine, sincer vă spun, eu nu sunt omul a sportului. Unicul lucru care îl simt, cred că când fac ridicarea trunchiului și mă dor mușchii de la burtă, în sens altceva nu știu, mai mult în corp n-am putut simți. Dar acum, eu pur și simplu am găsit în mine niște lucruri, deci, sincer, eu găsesc o siguranță foarte mare. De îndrăgostit, cred că urmează, dar eu încep a învăța a merge pe picioare, dar nu pe scaun, știi? E ca până acum eram pe scaun, dar acum încep a învăța a merge pe picioare, în sens că, dacă eu sunt bătăi alert în inimă, oare ce că eu de-am știu despre ce e asta? Înseamnă că eu merg sau fac ceva ce nu cum trebuie, sau eu n-am băut apă, efectiv, sau am o emoție ceva pe împrejur. Eu pot să mă bazez. Deci pentru mine, ceea ce fac eu acum în procesul meu de transformare, eu îmi dau voie să mă ghidez după mine. Și asta, credeți-mă, ceea ce am vorbit și în live anterior, asta doar un om matur poate să o facă, un copil așa ceva nu are, pentru că acolo e multă vulnerabilitate și pentru asta sunt părinții ca să-l aduc până la maturitate, până el să fac cunoscut cu vocea lui interioară de ceea ce vorbeam în live trecut. Deci eu acum încep am învățat să merg pe propriile mele picioare și să nu mai stau pe acel scaun care cumva în mintea mea îl credeam foarte stabil. Și nu se împletește câteodată copilul cu adultul, adică nu se mai ești și în faze de genul? Este și el o să fie permanent. În primul rând, vreau să vă spun că, indiferent cât ne-am lucrat noi relația cu mama nouă niciodată nu ne ajunge. Și e foarte mult nevoie de a lucra cu copilul interior. Dar, dacă găsești punctele de vulnerabilitate din start, adică trauma aceea ta din copilărie care este, eu, de exemplu, mai văd cu lipsa asta de atenție, ce vorbeam și cu Alina mai devreme. Și eu când văd că pe mine nu mă văd, că la mine nu vin, eu mă trezesc deseori, mai ales că eu acum în general am început cu toată altă nișă. Și eu stau aici frumușel și o liniștesc pe Laura și Lorica, tata să fie bine. Asta e doar o perioadă, eu o să ieși cu tine. Este totdeauna. E momentul în care tu te înveți să fii propria ta mamă. Cu toate că asta nu se tratează până la urmă. Hellinger, ăsta care cu constelațiile din bază, el spune, mama nouă niciodată nu ne ajunge. Așa că e foarte mult lucru cu copilul tău interior. Și ce exerciții faci pentru copilul interior, în afară că îl observi, le îmbrați, îl liniștești? Ce am putea să mai facem pe, cum să zicem, într-o situație de criză unde ești la job, nu poți să desfășori scrisori, nu poți, ești ceva pe repede înainte. Ce am putea face? De copilul interior când încep problemele astea, care la mine, de exemplu, este respirația și băutul de apă sau ies afară. Ori ies afară și încerc să mă concentrez în natură, la copaci, la aer și foarte interesant momentul în care pur și simplu îți dai voie, mai ales acum timpul s-a răcit un pic și simți aerul cum se duce rece până în stomac și cum iese cald pe nări. Toată atenție ca la faci de vreo câteva ori și pur și simplu simți energia în corp cum se echilibrează. În rest, eu am spus că cu copilul interior încercați să găsiți în primul rând rădăcina când a pornit, o vârstă anumită plus-minus, sau dați-vă voie să faceți acele activități care le făceați în copilărie și vă aduceau plăcere. Eu, de exemplu, desenam personaje din desene animate. Și uneori mă trezesc la moment că parcă aș vrea să desenez vreun Mickey Mouse.
sincer, da, și să colorez mandale sau asta. Eu mă văd tare în culori. Așa că faceți așa o retrospectivă în copilărie și vedeți activitățile care vă plăceau să le faceți atunci. Și dacă simțiți cumva că partea asta a copilului interior e foarte vulnerabilă, plus că se lucrează, trebuie câteva practici ca să te duci să-l scoți, să vezi anume perioada declanșatoare, pentru că sunt uneori unele probleme care, ok, se trec, dar sunt altele într-atât de ascuns că nici nu știut că le ai. Și de asta e important să faci terapie pe tema asta. Nu sport din terapie, dar vreo câteva consultații sunt binevenite. Mulțumesc frumos! Mare drag! Fetele, care ați mai rămas? Mai vrea cineva? Bună seara, auziți? Salutare! Salutare! Eu am o întrebare relativ la ego-ul ăsta care se declanșează de mii de ori pe zi, milioane, nu știu. Și da, este mega subtil, dar, adică, ok, numai prin cum să spun în cuvinte, numai prin observare poți să-l vezi? Da, în primul rând te uiți la emoții. Emoțiile totdeauna ți le aruncă ego-ul. Deci, e efectiv, toate emoțiile care apar la voi sunt manifestarea ego-ului. Deci, Toate? da. Da, cele negative, toate. Pe cele pozitive tot. Că eu sunt cel mai, că eu sunt mai bun ca celălalt. Deci chestiile astea, dualitățile. Toate dualitățile. Știi cum? Orice victimă este agresor. Asta e lege și poate să o spună cine vrei. Și faptul că stai în victimă e ego-ul, că săracul de mine, și că ești agresor, că eu sunt cel mai mare, tot e ego-ul. Sau deșteapta de mine, că eu sunt cea mai bravă, și proasta de mine, că eu nu sunt bună de nimic. E toate ego-uri. Exercițiul ăsta de identificare a ego-ului te aduce pe tine pe centru. În centru ființei tale. Vreau să spun o situație în care eu astăzi efectiv am stat și m-am gândit, ok, dar ce simt acum, dar de ce mă comport așa, dar ce-i cu mine? Am fost la dentist, după dentist a fost la o prietenă și am luat niște picături de ochi, nu știu ce, și la un moment dat sun acasă, copiii, bine mersi, și sun pe soțul era un car de nercă cu cel mic, în fine, niște chestii de la școală, au uitat hârtiile la școală, în fine. Nu era mare lucru. Am zis, ok, este problema voastră, nu știu ce, nu mă bag. Ne vedem acasă. Eu să ajung undeva la 5:30, el să plece la 5:30. Și pe drum, prin liniștit, am zis, ok, ajung nu știu ce, și la un moment dat, mă gândesc eu, păi dacă el pleacă la 5:30, n-ar putea să mă aștepte și pe mine 10 minute? Să vorbim. Pe mine, mărita eu. Pe mine. Și pe mine, măi. Da. Ai văzut-o cum? Că eu ți-am spus forma acolo, dacă te duci înapoi în live și să asculți. Pe mine. Momentul ăsta de a trebui pe mine. Eu care sunt, el care este soțul meu, al meu. Da. Înțelegi cum? Da, înțeleg. Tu ești soția lui. Da. Adică, de ce el n-ar fi avut dreptul să aibă aceeași? Păi aia că mi-am dat seama de ce am eu nevoie, de ce mă pun eu deasupra lui și mă cred eu atât de importantă și vai, ce să spun, că pe mine nu are, în condițiile în care nu avea decât o întâlnire cu prietenii, deci nu era să zici că termin programare la doctor sau mă știu ce, nu, da? Era pur și simplu o ieșire în oraș cu băieții la
distracție, la să te simți bine. Iată care a fost. Că el se duce la distracții. Iată care a fost problema. Am înțeles, asta e problema. Da, Se duce iată. la distracții și nu poate să mă aștepte pe mine. Dacă omul se duce la serviciu, se duce omul la serviciu. Da, exact. Și vin eu frumos mai departe și îmi zic, păi, omul are, nu-i place să întârzie, pentru că știu că nici mie nu-mi place să întârzie, pentru că are dreptul și el să meargă. Știi, încercam eu să-mi liniștesc mintea, da? Și vin acasă și el nu era plecat. Deci la ora 5 și 30 de minute parchez mașina și zic, ok, poate ne întâlnim, el iasă pe ușă, eu vin, intru în casă. Când încolo el, ca să mă întâmpine, a zis că s-a gândit, chiar dacă întârzie, măcar să mă aștepte să ne vedem. Ca să ne vedem. Uai, știi cum mi s-a muiat toată... După ce mi-a făcut procesul să-mi liniștesc mintea și... Asta e ego. Da. În primul rând, tu ți-ai făcut acolo o mulțime de imagini, tu ți-ai făcut istorie acolo, tu te-ai consumat deja, că cum a putut pe mine? Soțul meu să facă asta, înțelegi cum e? Că tot a pasat despre mine, despre eu. Nu, încă n-ai fost acolo, încă nici nu s-a întâmplat. Ego, îți spun, totdeauna te duci în scenarii din trecut și îți faci niște filme de groază. În viitor. Sau te întoarci în trecut și îți spune, băi, dar și proasta mi-a fost că n-ai putut să faci invers? Că dacă poate, dacă făceai invers, apă nu era și așa cum i-am. Îți două scenarii. Ajung acasă, stăm să vorbim frumos și i-am și zis să-ți mulțumesc că m-ai așteptat, că este foarte frumos pentru mine că m-ai așteptat, nu știu ce. Și l-am dat zic, și ce-i de mâncare? Nu-i nimica de mâncare. N-ai avut timp să faci nimica de mâncare, astăzi lucrând de acasă. Știi? Și chiar mă gândeam, bă, dar n-aș putea să tac și odată, mă. Pur și simplu să tac și să nu mai scot pe gură atâtea de multe chestii. Dacă omul a avut de lucru, nu? Și după aia am zis, ok, nu-i nimic, mergi și fă-ți treaba. Distracție te urmărești și îi dai un nume că ego-ul tău e tare feminist. E tare feminist el la tine. Ok. Am înțeles. Da, el e așa... Dacă s-ar putea cineva să-l sedească pe dânsul. E așa un nume mai volativ, așa, știi? Exercițiul, tu, iarăși, adică eu pentru toți, inclusiv și pentru mine spun, exercițiul este nu a sta și a-l face de nimic, dar într-un fel că iar ai venit, hai că te văd, stai acolo în colțușor, pe urmă să vorbim cu tine. Nu lupți cu el, pentru că nu duce la nimic. Tu îl încarci cu energie în momentul ăsta în care tu... Nu. Pur și simplu îl vezi și iar tu... Și la un moment dat, el pur și simplu nu o să mai conducă așa de tare. Am înțeles. Fain exemplu tău. Și tare frumos exemple avem azi. Azi avem despre job, despre familie, despre, nu știu, tare frumos. Eu tare vă mulțumesc pentru că sunteți așa cu mine. Mulțumesc și eu foarte mult. Mulțumesc tuturor. Mai este cineva? Eu. Natalie. Natalie e una din Natașele cele două ale mele cu care eu am mers prin întuneric. Și îți mulțumesc cu această ocazie. Cu drag. Vreau și eu să dau de un exemplu de ego. Am un prost pișor. Hai. Și eu, de 2 săptămâni jumătate, formez o persoană la lucru. Laura, tu știi, da? Da. Mură în gură, minută de minută, 8 ori în fiecare zi, apeși aici, faci aici, pui așa, faci așa. Azi, deja, șeful a zis că, ok, fatu, tu ești formată, hai, lucrează singură.
fă și asta, fă și asta, fă și asta și și noi de 2 săptămâni deja mură în gură lucrează, pentru că nu pot să o deranjez pe Natalia la fiecare 3 secunde. Dă-i pașii, tu știi, încearcă singur să te descurci. Pe urmă vine și îi spune că ea ca și o listă de clienți, că sună și că fă asta, știi? Adică și poate să facă, eu am învățat-o să facă, știi? Într-un moment zici că, ok, nu fă asta, duci și intră în mail-uri și verifică toate mail-urile de la agenție și vezi dacă ai de luat niște programări ceva. O dezbătut-o o lecuțică. Și mâine îi spune că mâine Natalia n-a să stai cu tine în birou, a să stai în altă parte, tu să lucrezi singur. A noastră, a Musara, o ieșit plângând de la lucru. Eu zic, ce s-a întâmplat? Că venim amândouă acasă. Dar eu nu înțeleg așa, zic, fată, pe mine nu m-a format. Eu am venit aici și își dem singur în birou și mă uitam că boul la poartă nou în computer, în sistemă, și mă ducem la unul și întrebam și pe la doilea și pe la trei și venim și mă uitam iar ca bou, cămâța în calendar, știi, și trebuie să fac eu aici, cum trebuie să fac și eu să scriu. Asta tot în limba franceză, dacă ceva. Zato ai un noroc mare că eu am stat cu tine 2 săptămâni și dacă eu mâine n-am stau cu tine în birou pentru că eu am altceva de învățat de amul, nu nimic strașnic, eu tot sunt în birou de alături, ai zis și să întregi. Dar e că interesant cum scoți omul din rolul ăsta de copil, de elev până la urmă, știi? Că o eleva mea și s-a deprins că este mama, este profesoara alături și la fiecare 2 secunde, Natalia, tu cum să fac aici? Natalia, tu cum să fac aici? Și eu, hop, vin și o ajut, știi? Și amudea mi să ie asistența de lângă dânsa și ego-ul, da pe alții te uită, da pe alții, cum au vorbit cu mine azi și mă pot să fac ba una, ba alta și tocmai plângând-o ieși de la lucru. Așa un exemplu de ego. Și în genere cu chestiile astea de învățat, mai ales cum zici că din elev. De obicei, fix ca și la copiii cei mici. Prima dată te duci și înveți și pe urmă te duci și îi spui tu fă și pe urmă să-mi spui unde arată în ce ai făcut, știi? Da. Și se repar de 2-3 ori și pe urmă se oprește toată istoria asta. Dar interesant, altfel, eu mă uit că cât de tare ego-ul și ala o luat o perătură că încă nu s-a întâmplat nimic. Poate că mâine o să fie tot ok, poate nu o să fie nicio problemă. Dar la tine scenariul dă-mi în față că tu ai început a plânge că tu gata n-ai să reușești. Da. Și de cel mai des ori când te identifici cu ego-ul, tu chiar n-ai să reușești. Chiar n-ai să reușești, pentru că tu te identifici cu dânsul. Din asta și e important în exercițiile astea de identificare, de urmărire, că tu să-l urmărești cum se manifestă ego-ul tău. Și pur și simplu să zici că, aha, eu te recunosc, dar asta nu e despre mine. Eu pur și simplu mâine am să reușesc. Și eu dacă n-am să știu, eu am să găsesc pe cine să întreb. Laura, trebuie să-mi trimit live-ul tău să-l privească. Ori să-i fac mâine dimineață consultații. Este aici. Este aici în grup. Este în grup. Eu sper că e până mâine dimineață. Ce revină? Bine să vorbim despre ego-ul nostru. Da, nu știu, toți sunt și se împrăștii tare frumos dintr-o parte în alta. La mine anul ăsta s-a manifestat... Pardon. Fata mea care venea la mine de fiecare dată de ziua mea, anul ăsta nu poate să vină. Și eu deodată am zis, nu, tot ok, dar păi și-ți cheltuie atâția bani să vii la mine, las că ne vedea altă dată. Dar ego aici... Și e că am scris mesaj, răspuns. Fata mea. A mea? Da, e fata mea. A mea e fata. Fata e a lui Dumnezeu. Ei ne-au făcut surpriză și ne-au venit vreo câțiva ani la rând la ziua mea de naștere și eu am considerat că de-am asta e o obligație ei, că trebuie să vii numai decât când e ziua mea, să cheltui un pumn de bani, să iei liber de la lucru, să iei bilet de avion și să vii la mine. Și dacă anul ăsta e nu poate, ești chiar nu, chiar cum așa, după. Și eu, deșteaptă de mine, aseară i-am scris un mesaj, mami, după asta e luna noastră, e și ziua asta, așa mea, hai măcar o mică vacanță, hai măcar ceva. Și eu mă scris, mama, eu am o grămadă de lucruri, e ca mie în momentul ăsta, știi? Eu am o grămadă de lucruri, eu nu reușesc, eu nu pot, să vedem când să putem să ne organizăm, să ne ducem într-o mică vacanță.
E timpul copilul meu să aibă vacanțele cu cine vrei eu și eu cu cine vreau eu. Da, maturitatea e atunci când tu te alegi pe tine. Și asta nu e egoism cum pe noi ne-au învățat. Da. Asta e fain când, indiferent de ce o spun alții, eu pur și simplu mă aleg pe mine. Pentru mine asta e cel mai bine. Și nimeni nu poate să știe cum pentru mine e bine. Și iată așa. Laura, Mulțumesc mersi. de exemplu. Mersi și ție. Pa, pa. Seară frumoasă, fete. Mersi. Și fetele, cam toate am vorbit aici? Sau mai rămas cineva care vrea să mai spună câte ceva? Alionșca, tot te văd cu mâna ridicată. Eu te aud dacă ceva. Poți spui. Și fetelor, văd că cam aici au fost discuțiile noastre. Eu vă sunt foarte recunoscătoare pentru prezența voastră. Avem cel mai lung live din cele 3, de o oră și un piculeț. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru deschidere, pentru faptul că sunteți aici cu mine. Și da, cel mai probabil că, dar nu cel mai probabil, legea rezonanței nu a anulat-o nimeni. Și cu siguranță sunteți aici pentru că voi toți treceți printre aceeași transformare ca și mine. Cum spunea și careva din voi astăzi, doar papucii au culoare diferită, dar suntem în aceiași papuci. Eu vă doresc o seară liniștită, urmăriți-vă ego-ul, scriți-i o scrisoare dacă simțiți nevoia și urmăriți-l. Urmăriți-l pentru a nu vă identifica cu acele stări care nu corespund realității. Vă cuprind pe toate și vă mai aștept la următoarele live-uri. Seara frumoasă! minunată. Seară frumoasă. La revedere. La revedere! La revedere!